van Nicu Ciola. Eram tânăr profesor și în, la un moment dat, o colegă de-a noastră a intrat în greșeală de maternitate. Asta se întâmpla pe 7-7, eram ca în anul 2 de profesorat. Dar ardeam ca și acum. Deci eu nu m-am schimbat deloc cât privește atitudinea mea în fața elevului. Pentru mine este, pentru mine a fost din fiecare dată o încercare de a arăta, de a da totul. Asta așa am știut eu să fac. Și acum, o clasă de a 10-a mi-a revenit și eu ardeam din răbdare să văd cum se comportă clasa aceea, ce nivel are. Vreau neapărat. De acum se dusese chiar după 2 ani de zile activitate, se dusese vestea în școala aceea unde am fost eu la liceu de Petrolii Mărești, că fac altfel de ore. Toți copiii, băi, ursul stă cu batista în buzunar și șterge brovada de transpirație. Asta făceam eu. Ardeam la cotă maximă. Ei bine, odată ce am intrat în clasă, erau, pe vremea aceea se făcea geometria în spațiu, se repeta cei dintre auta în clasa 10-a. Așa se întâmpla și pe timpul tău când erai elevă. Clasa 7-a, geometria aparent se repeta în clasa 9-a și până cea de-a... Într-a 10-a geometria. Că noi de-a întreagă. Exact, e de-astea. Și acum, odată a intrat în clasă, m-am apucat să fac o problemă de geometrie și mergeam la fiecare. Sonia, tu ai înțeles ce am făcut aici? Tu ai înțeles? Ei erau șocați. Că nu se întâmpla niciodată până acolo să profesorul clasei să se ducă la fiecare și să stea de vorbă. Așa. Și iar mă retrageam. Și iar la tablă existam o dată de două ori până când și un elev din bancă am sentimentul așa că este neatent. Și zic, tu n-ai înțeles? El avea un defect la ochi și am avut impresia că se uită din altă parte. Tu n-ai înțeles? Ba da, deci. Dar ce părere aveți de următoarea soluție? Și două soluții. Fantastic. O soluție extraordinară. Eu am rămas, cum să spun, interzis de soluția aceea formidabilă. Și am zis, nu se poate. Este extraordinară soluția. Soluția ta e mai bună ca a mea. Este extraordinară. Iată cât de slabă este a mea, în sensul că am și eu rezultatul, dar nu ca a ta. E de frumusețe. Ca în situația asta, când îți aminte în minte să adun numărătorii la numitori și să dai soluția rapidă, așa a dat el, să zic așa, ca să faceți o paralelă. O idee frumoasă de tot, la care nu mă gândesc. Și atunci am spus, nu e mai pomenit de soluția și deodată nu stau pe gânduri și mă repet la catalog și pun 10. Am primit 10 că le dădeam un profesor. Nu sunt niciodată un 10. Și mă repet când m-am stat acolo la catalog și l-am deschis, nu știam. Am zis, cum termină ăștia? Da, da, era corigent. Ei spun. Da, el era corigent pe semestrul 1. Era pe trimestru pe vremea voastră. Da, da. Și era pe trimestrul 2 și pe trimestrul 1 era corigent la mea. De ce? Pentru că veniți cu noi idei și profesorul exact. Tăcea. Și am zis, cum se poate asta? Cum de posibil așa ceva? Și el, colegii tot spus, ca și acum și altă dată, el a îndrăznea cu o idee. Și profesoara, pentru a-l ține în mână, stai jos că ești prost. Stai jos doi. Doi. Stai jos că ești prost și doi și prost. Doi și trei. Pentru că ea nu era în stare ea să înțeleagă soluția. Ea nu înțelege. Și ca să nu se pună într-o situație dificilă, atunci a hotărât să-l taie. Asta e pentru școala românească. Eu asta, pentru asta revolta profesorului. Dar avea părinți? Ce să facă părinții? Păi îi zicea, îi explica mamei acasă că a făcut bine. No. Nu. Știi, Mihai, am să spun un lucru. Elevul este de un profesor agresiv, e o agresivitate fără margine asupra intelectului lui, așa este tocat zi de zi și este, este interzis. Și el este scârbit în bancă, stând, și se sesizând de atâtea ori, depășește profesoare. El o depășea frecvent, vă cu idei de acestea. Atunci, ea a hotărât să-l termine prin acest comportament. Crimă.
crimă. Asta este realitatea în școală. Nu accepte că el avea o rezolvare mai bună decât ea. Nu numai că nu. Era altceva rare și mai grav. Simțea că nu este în stare să urmărească soluția. Corect. Și ca să nu se pună într-o situație dificilă. Jenantă. Jenantă. Atunci a hotărât să-l determine să nu mai aibă inițiativă. Este exact modul pentru care am creat Proof Online. Deci Proof Online este construit și este gândit, de fapt, cum și vedeți, era, cred că este unicat. Cine va dori vreodată să se intereseze cum o mamă vine zi de zi, oră de oră, minut de minut, ca să vadă, cred că mai bine ca tine, nu are nimeni pulsul a ceea ce fac eu la aici. Da? Deci este acest mod de a face altfel de matematică. Mult mai larg, mult mai am frământarea asta de a dezvolta partea creativă la copil. Da? Nu mă interesează să am niște răspunsuri la întâmplare, ci mă interesează cum ajunge acolo, care este sistemul de gândire. Corect. Da? Asta este povestea. Corect. Așadar, mă întorc acum un pic trist de m-am amintit de chestia asta și m-am amintit că în școala românească sunt atâția oameni neputincioși din partea... Uitați-i! Sfârșitul clasei a șasea. Uitați! Sigur, cu foarte multe lacune, imens de multe lacune. Am mai întâlnit așa o elevă tot în clasa a șasea anul trecut, care era la nivelul clasei a doua. O vedeți acolo, sunt filmele. Anca, parcă, să nu știu cum o chema. Dacă ești în situația lui... Nicoleta? Nicoleta. Așa, dacă ești în situația Nicoleta, parcurge aceste filme și ai și tu o șansă. Trebuie să vă spun că am luat-o de la 547, 11 sau 12. Făcea la întâmplare. De acolo am luat-o și am adus-o la nivelul în care clasa a șasă, la sfârșit, a început să înțeleagă, să se integreze în clasă. Și nu pentru că ar fi atât de proști, ci pentru că sunt inhibați, vedeți? Păi, Mihaela, hai să spunem, să vorbim pe cea dreaptă. Nu știu dacă ai îmbrăcat situația unui copil de acesta care se vede tot timpul depășit. Eu mai devreme o condamnam pe Sonia. De ce? Că tot ridică capul și copiii de pe tablă. Dar n-are altă soluție. Exact. Că ritmul în care se fac lucrurile acolo o determină pe ea să rămân tot în urmă, tot rămas de la o zi la alta tot în urmă, tot în urmă, tot în urmă și iată să află situația că nimeni nu înțelege. Exact. Și atunci, care e soluția? Copiem repede, măcar... Copiem să fie scris pe căițel. Să fie scris că nu are nicio relevanță. Pentru ea nimic, doar atât efortul maxim de a copia. Sonia, ai puterea să spui așa, că de multe ori, dar cinstit așa, de multe ori stai la clasă fără să înțelegi nimic din ora aceea? Se întâmplă asta. Cât e dramatic. Știți ce este sufletul unui copil acesta care stă acolo și ce putere are? Cu ce să se apere? Corect. Cum să se apere în fața unui acest mod de a... Și așa nu știu, măcar să tac. Da, da. Poate să zică ceva? Nu. Părinții pot să spună ceva în cazul ăsta? Nu. Sunt victime. Corect. Sunt victime acestui sistem și acestui mod de a face școală. Deci, de acum când ai apucat că ești la mâna profesorului, când ai apucat să nu știi, să nu înțelegi, nu mai ai cum să poți zice ceva. Corect. Singura soluție este asta. Proof Online, punem mâna și vizionăm filmele. Da. Dar atenție, nu neapărat lecții de lecții aici. Dacă ești în situația lui Nicoleta, spune acolo, poți și tu. Ia filmele acelea, că am luat-o cu ea de la tabla mulțirii, tot acolo. În weekend, când aveți timp și învățați. Toată vacanța care urmează. Vrei să te schimbi la totul? Poți. Ai cu profunul, ai cu tine. Numai să vrei. Asta e soluția. Muncă, muncă și iar muncă. Da, și haideți. Și numărul 2. Da. Vorbim repede. Exercițiul numărul 1. Aflați numerele X și Y, știind că... Acum faci și tu, Miruna, da? Lucrezi. Normal, așa e ce vreau. Ai lucrat, știind că X minus Y egal cu 10. Deci, să aflăm numele X și Y. Da, X și Y, știind că X minus Y egal cu 10. Andra, astea sunt rezultatele tale? Da. Bine. Și X supra Y egal cu 5 pe 3. Deci,
x minus y egal cu 10 și x supra y egal cu 5 pe 3. Te rog să-mi traduci ce am însemnat asta. Cine vorbește singura care e? Eu. Poftim, Miruna. Cum ai traduce că x supra y egal cu 5 pe 3? Că x și 5 sunt x și y. Nu. Da. Da, poți ieși așa. Deci numerele x și y sunt direct proporționale cu 5 și 3, da? Da, da. Ceea ce ați fi însemnat, tradus în limbajul pe care știm, x pe 5, nu așa? X supra 5 egal cu y supra 3. X pe 5 egal cu y supra 3. Cum ai făcut tu la clasă, te rog? Andra. Andra, te rog. Am spus că x egal cu 5y pe 3. Deci de aici ai spus că x egal cu 5y supra 3 și? Cum da, da. Păi mă interesează discuția cu tatăl meu. Acum voi lucrați înainte. Lucrați înainte cei care puteți să lucrați independent. Am dus la prima relație cu x minus y egal cu 10 și am înlocuit. Adică? Adică în loc de x am spus 5y pe 3. Deci 5y supra 3 minus y egal cu 10. Echivalent. Am simplificat la y cu 3 și la 10. Da, și echivalentul dictează-mi că... 5y egal minus 3y da. Egal cu 30. Adică? 2y egal cu 30. Da. Y egal cu 15. Y egal cu 15. Bun. Hai să văd aici o construcție elegantă. De la x pe 5 egal cu y pe 3. Merg mai departe, egal cu un alt raport. 10 pe x egal, înlocuim pe y. Ca să apare x minus y, înseamnă că scădem din x pe y și din 5 pe 3. Și înseamnă că să zicem x minus y, totul supra 5 minus 3. Și egal mai departe, Miruna? Cu 10 pe 2. 10 pe 2, adică 10 pe 2 și egal cu 5. E ca același. De acolo rezultă că x pe 5 egal cu 25. X pe 5, x pe 5 egal cu 5. Adică x egal cu 25. X egal cu 25. Y egal cu 5. Adică y pe 3. Y pe 3 egal cu 5. Atunci y egal cu 15. Egal cu 15. Și aici n-am mai terminat. Dar dacă y cu 15, x-ul e repede. Ne ducem acolo și este 15 plus 10 și 25, da? Ar fi fost soluția asta sau soluția asta? Da? Care e mai elegantă? Am făcut-o pe prima. Tu ai făcut-o pe asta, deci, da. Varianta asta. Da, eu am revenit din construcția asta, x pe 5 egal cu y pe 3 egal cu x minus y. De data asta, dragilor, am scăzut, nu? Că putem să le adunăm, putem să adunăm numărătorii între ei și numitorii între ei, sau putem să scădem. Aceeași lucru, da? Să ținem cont că atâta timp când zic x minus y, zic și 5 minus 3. Numitorul ăsta minus acesta. Da? Al doilea subiect. Subiectul numărul 2. Trei numere naturale. Deci, A, B și C. Sunt direct proporționale cu... Numere naturale, să le zicem și noi. Poate din astea. Sau nu zici că sunt diferite de 0, nu? Nu. Trei numere naturale sunt direct proporționale... Adică A, B și C sunt direct proporționale cu 2, 4 și 7. 2, 4 și 7. Și 7. Aflați numerele știind că diferența dintre cel mai mare și cel mai mic este egală cu 60. Da. Știind că diferența dintre cel mai mare și cel mai mic... Și cel mai mic e A. Exact. Aici e direct proporțional, da? Da, da. De pe, da. 60. De ce? Cel e cel mai mare pentru că la 7. Și cel mai mic îi corespunde AU. Deci da. Ce? Ce minus A egal cu 60. A egal cu 60. Asta a fost. Echivalentul. Te rog să vorbește. Eu. Da.
Andra. Andra, am uitat. Da. A pe 2. Deci A supra 2 egal cu B pe 4. Da. Egal cu C pe 7. Da. Care e egal cu K. Și egal cu K. A pe 2 egal cu K. Cu K. Deci A pe 2 egal cu K. Rezultă A egal cu 2 K. Da. B pe 4 egal cu K. Rezultă că B egal cu 4 K. C pe 7 egal cu K. Rezultă că C egal cu 7 K. C pe 7 egal cu K. Rezultă că C egal cu 7 K. Da. 7K minus 2K. Adică C1. Da, C1 care A. 7K. Deci hai să scriem C minus A egal cu 60. C echivalent. Așa merită să scrie ca să se vadă de ce. Da. C minus A egal cu 60. E echivalent la zice că 7K. Minus 2K egal cu 60. 5K egal cu 60. K egal cu 60. Sonia, K egal cu? Dar nu scrii? Nu, eu nu scris. Ai terminat? Ești ăsta? Da, dar eu n-am scris. Da? Deci K egal cu cât 60 pe 5 egal cu 12. Dar urmăi și calculul de la tablă. Da. K egal cu 12 și atunci, ca să găsim pe A, B și C, ne ducem și zicem A egal cu cât? Cu de 2K, 12 ori 2, 24. B egal cu 48. C egal cu cât? 84. Alt mod de lucru? Păi, dacă C minus A egal cu 60, am făcut 60 pe 5, care egal cu 12, și 12 egal cu K. S-ai zis și 60 pe 5. Păi, pentru că 60 minus 2. C minus A. A, deci aici trebuia să ne oprim. Scriem încă o dată. Uite, Andra. A pe 2. Egal cu B pe 4, egal cu C pe 7, egal continuare cu C minus A, având C minus A, C minus A supra 7 minus 2. Deci egal cu C minus A supra 7 minus 2. Și egal cu C minus A care face 60 supra 7 minus 2, 5. Egal cu 12. Deci asta este ideea care, de care am mai vorbit și mai devreme. Unde A pe 2 egal cu 12, A egal cu 24, deci de aici rezultă că A egal cu 24, B egal cu 48 și C egal cu 84. Da. Și mai departe? Ia să vedem altă... Problema numărul 3. Da. Deci a făcut-o și ea, i-a dat același rezultat, adică așa scrie. Așa e scris, Andra, da. Înseamnă că ai făcut. Ia să vedem. Suma a 3 numere, de asta n-ai făcut-o. Nu. Suma a 3 numere este 130. A treia problemă n-ai făcut-o? N-a făcut-o. Bine, hai să o vedem. Deci suma a trei numere este 130. Deci A plus B plus C, asta înseamnă, nu? 3 numere se întâmplă A, B plus C. Da. A plus B plus C. A plus B plus C egal cu? 130, domnul profesor. 130, da. Aflați numerele știind că sunt invers proporționale cu 2, 3 și 4. Deci mulțimea ABC este invers proporțional cu mulțimea? 2, 3 și 4. 2, 3 și 4. Ai scris chestia asta? Da. Da? Asta da. Deci ABC este invers proporțional. Și acum trebuie tradus. Echivalent asta cu? 2A. 2A. Egal cu 3B, egal cu 4C. 3B, egal cu 4C. M-am blocat. Poftim? M-am blocat. Și te-ai blocat. Da. Păi puteai să egal mai departe cu un K. Poftim pe ideea de înainte. Egal cu un K. Mă bucurăm, hai. Și dacă egal cu un K, de aici ce rezultă grag? 2A egal cu un K. A egal cu K pe 2. Deci 2A egal cu un K. A egal cu A pe 2. Deci am scris până aici la fel și n-am știut cu cât egal, egal cu A pe 2. Păi cum da, dacă 2 e egal cu K, A egal cu K pe 2. 3B egal cu K, B egal cu K pe 3. Și dacă C egal cu 4, C egal cu K,
C egal cu 4 cu K pe 4. Și fiindcă A, B și C le știi, aveți întorci aici, A plus B plus C egal cu 130 și totul merge. Altă soluție. Altă soluție. Deci cum ai fi făcut altă idee, Miruna? Hai că vreau acum. Păi după ce ai scris deja, asta... Da, dacă avem deja A plus B plus C... Păi nu avem A plus B, 2A, 3B și 4C. Păi simplu, Miruna. Uite, poți să scriu așa. A supra 1 pe 2. Pe 2A. A. Egal cu B supra 1 pe 3. Egal cu B supra 1 pe 3. Egal cu 4 supra 1 pe... Nu, C supra 1 pe 4. C supra 1 pe 4 și egal mai departe. Și egal cu A plus B plus C. Adică asta cu... A plus B plus C. Scriem chestia asta. A plus B plus C supra 1 pe 2 plus 1 pe 3 plus 1 pe 4. Și egal mai departe cu... A plus B plus C, o știm că este 130. 130, numitorul comun e 12. Și vine 12, 6, da. Plus 4, plus 3, supra 12, da? Da. Și egal cu 130, supra și egal cu 10, 13, 13, supra 12, da? 13, supra 12. Da. Și egal cu 130, ori 12, 13. Egal cu 120. 120. Și clipa de față ai așa. Că 2A egal cu 20, egal cu 60. Exact. 2A egal cu 2A egal cu 120. A egal cu 60. 3B egal cu 120, B egal cu 40. 4C egal cu 120, deci C este egal cu 30. B egal cu cât aici vine 40. A, și 4C este egal cu 120, deci C egal cu 30. C egal cu 30. Și era rezolvat, nu? Deci, și tu ai avut șansă să continui aici, notăm cu K, scos pe A, B și C, te duceai în relația aceea unde a pune aici K pe 2, K pe 3, K pe 4, egal cu 130 și aflai pe K, duci la aceeași numitor, faci toată treaba, aflai valoarea lui K și de acum te duci la valoarea raportului, că o trebuia să dea 120. Da? Deci simplă. Și al patrulea subiect? Da. Din 12 kg de semințe. 12 kg de semințe. 12 kg de semințe se obțin 2,7 litri de ulei. 2,7 litri ulei. Da, ulei. Din câte kilograme de semințe vom obține 8,1 litri? Din câte kilograme X vom obține? 8,1 litri. 8,1 litri. De ulei. Litri de ulei, da. Andra, e direct proporțională sau indirect proporțională? Respectul ei. Adică? Zi, Andra. 12. Indirect sau invers? Asta e important. Deci din 12 kilograme doar 2 kg și 7, ca să obții 8 kg din mai multe ce kg de... Direct sau invers? Să nu se pândă, dar trebuie să gândești, nu trebuie să dai la întrebare. Da. Acum tu faci efort cu 50% am șanse. Nu, dar nu fac asta. Zic cum ai făcut pe test. Ca să... Nu știu. Hai, bun. Dar acum gândim complet problema. Da. Deci dacă din 12 atâta, faptul că vreau mai mult ulei, din mai puține kilograme, de... Mai multe kilograme. Și atunci e direct sau invers? Miruna. E direct. Normal. Deci, Andra, aici e marea problemă. Că neștiind când e direct, când e invers, ai, dai loc la întâmplare. Deci, dacă 2,7 kilograme, să vedem invers, de ulei să obțin din 12 kilograme, din, pentru a obține 8 kilograme și ceva, din mai multe kilograme de semințe? Tu, da, tu bă, din mai multe kilograme, ce mare brânză! Nu, din mai multe kilograme. Și atunci înseamnă că mulțimea 2,7 și respectiv 8,1 este direct proporțională cu mulțimea 12 kilograme și X. Sau invers, 12 și X cu așa ceva. Și fiind direcția proporțională, zic 2,7. Supra 12, nu?
egal cu 8,1 supra x. Și aici scot pe x și e banală problemă. Da? X trebuie să dea mai mult decât 12 kg. Trebuie să dea de 3 ori, de 4 ori. Cât ori dat? 36 de kg. Deci x egal cu 36 kg. Deci x egal cu 12,1 supra 2,7. Da. Și a cincea problemă? Miruna, a cincea problemă. Numerele raționale strict pozitive ABC verifică relația. Deci numerele raționale strict pozitive, adică care sunt acestea? 3? Nu, A pe 2 B plus 3 C. A pe 2 B plus 3 C. Este egal cu B supra 2 C plus 3 A. Și este egal cu C supra 2 A plus 3 B. Așa. Arătați că A egal cu B egal cu C. Tot așa? Da. Da. Deci se rezulte că A, de aici, da, ca A egal cu B egal cu C. Nu mai ar trebui să facem la fel. Normal. Ca la mine. Alte idei. Andrei, ai făcut? Nu. Da. Ca să vedem alte idei dacă e bine. Rare sunt ea, gândiți-vă și voi. 3... Pe toată lumea se gândește, dar numai eu. Avem 2 și 3 la toate. 2 și 3 lucrează peste da. Tot. Aici... Împărțim la 2 și la 3 putem? Nu. Dacă le adunăm, o să dea plus B plus C, supra 5A plus 5B plus 5C. Ajungem acolo, 1 pe 5. Da. Cam mai înainte și... Deci egal cu 1 pe 5 și ne-ar ajuta la ceva? Nu. Păi nu știți că l-am făcut și la celălalt, da. 1 pe 2 și nu ne ajută. Tocmai. Dacă le scădem... Dacă le scădem, 2B plus 3C minus A? Tot n-ajută. Trebuie să ne vină idei, nu se poate. E jocul acela că e 2, 3, 2, 3, 2, 3. Da. Da? 3B1. La ultimul egal cu C supra 2A plus 3B. Așa. Mirna. La C? Egal cu C supra... Egal cu C supra 2A plus 3B. 2A plus 3B. 2A. Da. 2A plus 3B. 3B. Tocmai aici trebuie văzut... Păi nu putem să avem 3C, 3A, 3B și 2B, 2C, 2A. Data trecută cum ai făcut tu? Ai adunat numărătorii la numitori. Da, dar nu mai avem ce rămas. Să vedem. Dar de ce ți-o mers așa? Că ai avut același mitor, nu? A avut asupra B plus C. Asupra B plus C. Dacă se întâmplă chestia asta, când... Oare să-ți întâmple așa, să fie peste tot așa, 2A, 2B plus 3C plus A? Nu, nu o să fie așa. Da. 2C plus 3B plus B. Și 2A plus 3B plus C. Deci îți diferiți tot. Nu putem să facem... Ia zi, Rami. 2 pe lângă A plus B plus C și 3 pe lângă A plus B plus C. Păi nu, Raleș, nu e aceeași chestie. Că dacă îi adunăm, păi dă 5 pe lângă A plus B plus C. Trebuie să ne vină neapărat o idee. Deci data trecută a fost situația favorabilă, că i-a adunat acolo și ai găsit același numitor și o șir de la poartă egal cu același numitor. Dar gata, dacă adunăm un A și un B și un C la numitor? Dacă adunăm un A și un B și un C, dar să avem peste tot. E aceeași chestie. Că uite, dă da, A plus B plus C pe 5. A plus, A 5 plus B, B plus C, plus C. Și dă 1 pe 5. E ca și cum ai face 1 pe 6. E aceeași chestie. 1 pe 5. Deci face 1 pe 5. Da. Dacă adunăm numărătorii și numitorii. Da. Dacă scădem, totul e bun. Așa. Deci... A minus... C minus A. Acum... Dacă scădem 3... A minus 2
3A, dă un A. Cum 3A? Cum zici tu 3A? 3A minus 2A. Și 3B minus... 3A minus 2A aici, da? Da. Că scazi și 3B minus 2B și... Da, deci 3A minus 2A face un A. Un A. 3B minus 2B dă un A. Un B. 3B și... minus 2B, asta, da? Da. Și deci tu propui 3... să le luăm egalitățile 2 câte 2, da? Da, să le scădem. Și scădem. Două câte două sau pe toate trei propui? Nu, nu, două câte două. Vrea să le ia că două câte două. Deci tu spui așa. Să le luăm pe ăsta. A supra 2B plus 3C egal cu B supra 2C plus 3A. Bun. Înainte de a face treaba asta, am mai putea face, să zicem, o variantă, să mulțim numărătorii cu ceva și adunăm anumitori. Se întâmplă să fie același lucru. Deci, dacă am mulți cu 2 și am adunat jos, ar apare 2A și 2B aici, da? Și în momentul în care apare 2A și 2B aici, m-am apropiat cât de cât. Da, dar dacă scăpăm direct de 2 și de 3, putem să facem totul cu Miruna. Dar cum să scăpăm direct de 2 și de 3? Nu avem voie să amplificăm doar la numitor, la numărător, nu, profesor, nu? Nu. Trebuie obligatoriu și unul și alții. Da, păi sigur, egalitatea asta, ori mulțim numărătorii cu număr și cum adunăm la numitorii. Deci, iată, aș putea să mulțesc aici cu 2. Da. Și de aici ar fi echivalent. Cu A zice că 2A, atenție, numai numărătorii, da? Avem 2A, voie numai numărătorii? Da, dar nu mai spune egalitate în continuare, ci pur și simplu rea o altă... Echivalent. Da, o altă relație din asta, o altă relație, nu egaleză în continuare, aha, da? Deci 2A supra 2B plus 3C egal cu 2B, deci nu păstrez egalitatea ca și la tine când am zis, ai scris de acolo înainte, egal același lucru, da. Când ai adunat numărători la numitori, s-a schimbat raportul. N-am scris în continuare. Așa și aici. Nu e echivalent. Nu e echivalent, pardon. Deci, pot să spun de aici ca rezultat asta. Uh-huh. Dar nu este egală cu ea. Ci din ea am obținut o altă egalitate, dar valoarea raportului modificată. Că n-am mulțit cu 2 și sus și jos. Și numai numărător și atunci fracția asta de aici, A supra 2B plus 3C, nu este aceeași ca aici. E 2A supra 2B plus 3C. Dacă ar fi fost un K, valoarea raportului, mulțim cu 2, vine 2K valoarea raportului. Deci pot să fac așa. Pot să fac așa, dar nu mai spun egalitate. Am înțeles. Da? Păi atunci, deci... haideți să mulțim cu 5, domn profesor, că pe aceea le adunăm. Și iese. Deci dacă mulțim cu 5 peste da. Tot... 5, 5A supra 2B plus 3C egal cu 5B supra 2C plus 3A. Corect. Și egal cu 5C supra 2B. Deci, din asta, aceea se adună. Din toată povestea asta, observând așa, putem să spunem că reiese o altă, un alt șir de rapoarte, adică un alt șir, o altă proporție din ea, care spune așa, mulțind cu cât? Cu 5, da? Eu mă vreau să mulțesc cu 2, vedeam că nu merge și până mă duceam la 5. Dar ai fost foarte tare, m-a ajuns foarte repede și mi-a ieșit foarte bine. Deci 5A de aici, 5A supra 2B plus 3C egal cu 5B supra, dar repet, nu mai este aceeași valoare, de 5 ori valoare raportului. Da. Dar este o nouă, n-am o nouă egalitate. Corect. N-am pus, deci rezultă de aici, da? Da. Rezultă un alt, o altă, un alt, o altă proporție. 5B supra 2C plus 3A și egal cu 5C supra 2A plus 3B. Și egal acum suma numărătorilor pe suma numitorilor și este egal cu 5. Acum putem să punem egal copiii pentru că, sigur că facem suma numărătorilor pe suma numitorilor. Da? Dar ei o să întrebe de ce am mulțit cu 5. Pentru că
2 și cu 3 face 5, 2 și cu 3 5, 2 și cu 3 5. Ați înțeles, copii? Și mi-apare 5 pe lângă, da? Și atunci vine cât? 5A plus 5B. Plus 5B plus 5C, totul supra. 2B cu 3B, 5B. 2B și cu 3B face 5B. 5B plus 5A plus 5C. Și dă-l cu 1. Da? Și de acum am următorul lucru. Că 5A supra 2B plus 3C este egal cu 1. Că 5B supra 5B supra 2C plus 3A 2C plus 3A egal cu 1. Și 5 C supra 2A plus 3B egal cu 1. Supra 2A plus 3B egal cu 1. Egal cu 1. Și din toată povestea asta, ducând la aceeași numitor, apare că rezultă că 5A egal cu 2B plus 3C 2B plus 3C, că 5 5B egal cu 2C 2C plus 3A, 3A și 5C egal cu 2A plus 3B. Și dacă ne scădem membru cu membru, veți vedea că ajungem A minus B egal aici cu cât cu 3A minus 2B, 5 pe lângă A minus B. 5 pe lângă A minus B minus C atunci. Nu, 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 că două câte două le-am, da? Deci 5 pe lângă A minus B, că am scăzut din prima, da? Da. 5 pe lângă A minus B egal cu... din asta de sus ca asta de jos. Din aia de sus, da? Egal cu C. C, așa, C. Minus A. Nu. Nu? Plus 3A minus 2B. Da, plus 3A minus... da. Plus 3A minus... plus 2B. 3A minus 2... B, da? A zis că din prima, domn profesor. Da, din prima. O scădem pe a doua. Scădem pe a doua. Avem C plus 2B minus A. 2B minus, minus 3A. Plus 2B. Minus 3A. Minus 3A. C pe lângă, cât am zis? C, C plus 2B minus 3A. 2B minus 3A. Și scăzându-le două câte două, trebuie să ajung că suma lor, 5 pe lângă A minus B plus așa, egal cu 0. Și fiindcă ele sunt pozitive, și asta este foarte important, că spune că A, B și C parcă sunt strict pozitive. Da, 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 da. Ei, dacă ajung așa, că 5 pe lângă A plus B plus C egal cu 0, să zic că ajung la așa ceva, 5 da. Pe lângă A plus B plus C egal cu 0, un produs egal cu 0, 5 nu poate fi 0, și rămâne doar cine? A plus B plus C să facă 0. Și o sumă de numere pozitive egal cu 0 înseamnă A egal cu B egal cu C. Ce? Că pe atunci la A plus B plus C egal cu 0. Egal cu 0, să zicem, dacă e și așa ceva. Da, mă urmăriți voi că mă așteaptă cei de acolo și sunt... Deci, asta este rezultatul. Ori ajung prin mișcarea făcută să mi apară 5A supra același numitor, 5B supra același numitor egal cu 5C supra același numitor. Și din clipa aceea pot să spun că numărătorii sunt egali, cum au fost mai înainte, ori prin scădere două câte două să ajung la lucrul acesta. Dacă nu mai luăm data viitoare... Asta a fost mai dificil la lor. Mai dificil la numărul 2. Da. Deci iată că profesorul aici n-a cântărit. Da, la ultimul subiect a fost mai dificil. La 1 a fost mai simplu, la 1. Da, la ei, dar la 1 a fost simplu. Nu copii, tot, mi s-a părut problema 4 a fost foarte ușoară la ei. A gândit bine. A gândit bine pentru că a dat câte un punct. Exact. Dar a cincea problemă aici este mai dificil un pic. Da, și problema a patru la ei a fost un pic mai dificilă decât la... Deci a echilibrat. Da, a echilibrat. Este bine. Da. Opresc. Da, să oprim. Cineva și-a uitat